Voastră ați compus fericirea echipului tău și pentru că veni vorba de cântece, chiar vreau să îmi spuneți cum s-a născut acel cântec, pentru că e unul din cântecele emblema, a fost unul din cântecele emblema ale Mihaela Erunceanu. Da, așa este. Din păcate, a fost ultimul cântec pe care ea l-a imprimat. Cum? Și l-a imprimat cu atâta dragoste și atât de fericită. A venit după concertul de lansare a discului ei și mi-a povestit ce mare succes a avut, cât de mult a aplaudat-o sala și a bisat-o și a trebuit să-l cânte de două ori, ceea ce se întâmplă destul de rar la un concert de lansare, să cânte de două ori melodia. Și nu știu ce să vă spun, am rămas cu tristețea în suflet că fiind un cântec atât de iubit de către mine, a trebuit să fie ultimul cântec cântat de Mihaela Erunceanu. Și cu toate astea un cântec foarte optimist. Așa este. Bine, cine se gândea atunci la sfârșitul tragic al acestei mari artiste? Nu puteam să visez în cele mai negre visuri ale mele așa ceva. Dar cum s-a născut? Că până la urmă nu ați reușit să-mi spuneți cum s-a născut. Adică a venit Mihaela la dumneavoastră sau dumneavoastră ați contactat-o cu să-i... Să știți că Mihaela era un suflet deosebit. Venea deseori la mine. Stăteam foarte aproape, la o stație de tramvai. Și de câte ori se întorcea din turnee, atunci era obiceiul, nu se câștigau atât de mulți bani. Cât treceau pe la, știu eu, era la Bacău o crescătorie de curcani, parcă. Și venea cu câte un curcan mare cât masa. Și trecea pe la mine mai întâi. Era, v-am spus, un suflet deosebit. Venea să stea de vorbă la o cafea cu mine și cu soția mea. Și să știți că primul cântec pe care... Asta nu poate să-mi iasă de minte. Primul cântec în prima audiție pe care ea l-a cântat a fost Numai de dragoste, pe versuri de Eugen Barbu, la emisiunea Steaua fără nume, atunci când ea a primit trofeu și trebuia să cânte un cântec în prima audiție. Și cântecul în prima audiție de la primul compozitor al ei a fost acel cântec, Numai de dragoste. Și ultimul cântec a fost Fericirea are echipul tău. Fericirea are echipul tău, lumina de dragoste mereu. Ochii mi-au dăruit cerul lor infinit pentru inima mea. Fericirea are echipul tău și-mi